Mă numesc Claudia Iagodici, sunt unul dintre proprietarii afacerii, împreună cu soțul meu, Bostian Iagodici. Team Montaj face structuri metalice pentru construcții industriale. Team Montaj este producător de structuri metalice pentru construcții, pentru industria alimentară, pentru industria auto și pentru retail. Lucrăm cu barrel coating în proiectele noastre, în toate proiectele noastre, deoarece produsele barrel coating sunt foarte durabile, sunt adaptate nevoilor noastre, iar personalul cu care colaborăm este foarte profesionist. Am ales să lucrăm cu barrel coating pentru proiectele noastre, deoarece ne dorim ca și furnizorii noștri să ai produse de calitate, nu? Am ales să lucrăm cu barrel coating, deoarece Team Montaj oferă produse și servicii de calitate, iar barrel este unul dintre furnizorii care poate să se ridice la standardele Team Montaj. Team Montaj va construi în următorul an o extensie a fabricii actuale de producție care va tripla capacitatea de producție și va plasa automat Team Montaj printre cei mai importanți furnizori de structură metalică din România.